on this computer. Am început înregistrarea. Bună dimineața, doamnelor și domnilor! Vă spun bine ați venit la Biblioteca Academiei Române din Cluj-Napoca, chiar dacă această întâlnire este una virtuală, este pe cât de virtuală, pe atât de reală și de binevenită. O întâlnire, o conferință de presă prilejuită de un eveniment, spun eu, remarcabil. Este vorba de un proiect în care este implicată Biblioteca Academiei Române, Fragmed, un puzzle transilvan, reconstituind cultura medievală din fragmente de codice. Un proiect despre care vă vor da mai multe amănunte colegii mei, doamna Codruța Cuceu, dar și cel care reprezintă unul dintre cei mai însemnați membri ai acestui proiect și nu numai atât. Este vorba de domnul profesor Adrian Papahagi, o personalitate a culturii românești. Înainte de a intra în discuție cu dumneavoastră, aș dori să fac câteva precizări. Acest eveniment se înregistrează, iar pe parcursul lui se vor face și fotografii. Cei dintre dumneavoastră care nu doresc să fie înregistrați sau filmați sau fotografiați au opțiunea de a-și închide pe parcursul evenimentului camerele video. Totodată, pentru o bună desfășurare a conferinței de presă, vă rugăm să vă închideți microfoanele, cu excepția momentelor în care doriți să interveniți cu întrebări sau comentarii. De asemenea, vă informăm că prezența dumneavoastră la acest eveniment cu camerele video deschise se consideră ca un acord implicit pentru prelucrarea datelor cu caracter personal. Aceasta este impusă prin legislația care privește prelucrarea datelor cu caracter personal, GDPR. Permiteți acum să dau cuvântul managerului de proiect, doamnei Codruța Cuceu, pentru a prezenta mai multe detalii în legătură cu acesta. Da, mulțumesc mult de tot. Sper că se vede prezentarea PowerPoint pe care am pregătit-o pentru dumneavoastră în zilele acestea. Dacă nu o vedeți, vă rog să-mi confirmați. Se vede? Ok. Bun. Ce vreau eu să vă spun în primul rând este faptul că acest proiect a fost un proiect inițiat în comun cu, pornind de la o idee de a lui Adrian Papahagi și de a domnului Sorin Crișan, directorul acestei biblioteci, și am pornit acest demers destul de lungat, ce aș zice, destul de anevoios până acum, pentru că a fost o muncă destul de intensă implicată în întregul proiect. Am pornit acest proiect în ideea de a face câteva schimbări și de a îmbunătăți puțin calitatea manuscriselor descoperite, redescoperite și scoase la lumină din biblioteca noastră. Dar aș dori să-mi încep prezentarea practic prin a adresa în primul rând câteva cuvinte de mulțumire finanțatorilor, fără de care acest proiect nu ar fi fost posibil sub nicio formă, probabil. Proiectul nostru este derulat în cadrul programului RoCultura și este implementat de Ministerul Culturii prin unitatea de management a proiectului și, bineînțeles, țin pe această cale să le mulțumesc reprezentanților unității de management a proiectului pentru ghidajul lor și pentru faptul că ne susțin cu informații și cu detalii și cu ajutorul lor, cu sprijinul lor nelimitat, ori de câte ori avem nelămuriri și întrebări și, bineînțeles, ai cărei reprezentanți sunt extrem de răbdători și de prompți în a răspunde tuturor solicitărilor noastre și sunt, bineînțeles, un exemplu de profesionalism pentru noi toți. Acest proiect este finanțat prin granturile Spațiului Economic European, granturile SEE, cum e prescurtarea lor, 2014-2021. Sunt așa numitele fonduri norvegiene, care reprezintă de fapt niște finanțări care provin nu numai din Norvegia, ci și din
Islanda și Liechtenstein, și care susțin o serie de proiecte culturale. Aș dori apoi să descriu în mare care a fost parcursul proiectului nostru de la idee la implementare și să vă dezvălui rațiunile care au condus spre elaborarea acestui proiect și care este miza lui. Așa cum probabil vă puteți da seama din acronimul, din titlu, fragment, este vorba de niște fragmente medievale, și din titlul acestea, proiectul nostru are în vedere intervenția complexă asupra unor fragmente de manuscrise medievale descoperite nu de foarte multă vreme în colecțiile bibliotecii, în colecțiile de carte veche ale bibliotecii mai precis, și care sunt într-un număr destul de mare, respectiv aproximativ 180 de astfel de manuscrise. Unele din aceste manuscrise, ce fac parte din colecțiile de carte veche ale bibliotecii, se află, după cum vă puteți imagina, într-o stare de degradare destul de accentuată și necesitau, bineînțeles, cât de repede intervenții de restaurare. Odată ce sunt restaurate, acestea am considerat că merită scoase la lumină și dezvăluite publicului larg, pentru că ele se dovedesc a fi mijloace excelente pentru rescrierea, aș putea spune, sau repovestirea istoriei medievale a Transilvaniei. Și de aceea, până la urmă, am decis să elaborăm acest proiect, ce are în vedere realizarea și organizarea spre finalul celor 24 de luni efective de implementare a unei expoziții inovative cu cele 21 de bunuri culturale mobile alese din cele 180, respectiv cu 21 de fragmente din manuscrise medievale restaurate. Acum, la momentul depunerii proiectului, în cadrul competiției Susținerea expozițiilor inovative cu bunuri culturale mobile restaurate, care a fost lansată de Ministerul Culturii prin programul RO-Cultura anul trecut, în 2019, iarnă-primăvară, ceea ce ne propusesem ca instituție să realizăm prin acest proiect era să continuăm și să dezvoltăm în bună măsură activitatea expozițională ce completează constant de ceva vreme, de câțiva ani încoace, activitățile obișnuite ale acestei biblioteci, care este o bibliotecă special axată pe munca de cercetare și o bibliotecă specializată, propunând astfel publicului larg să descopere prin intermediul unor instrumente livrești, precum sunt manuscrisele acestea, manuscrisele din colecțiile bibliotecii, istoria medievală a Transilvaniei, respectiv să dezvăluim unde și cum începe istoria, ceea ce numim astăzi cu destul de multă mândrie, aș putea spune, multiculturalism și pluriconfesionalism transilvan. Dar, bineînțeles, despre asta o să las pe colegul Adrian Papagi să ne spună mai multe detalii. Ceea ce doresc eu să punctez în momentul de față și, în cele ce urmează, sunt câteva idei generale despre proiectul nostru, și anume faptul că proiectul are un buget de 616.578,49 de lei exact, respectiv 128.934,67 de euro. Are o durată, cum vă spuneam, de 24 de luni de implementare și locațiile sunt multiple, respectiv în Cluj-Napoca, la sediul bibliotecii noastre, în Alba Iulia, la Muzeul Național al Unirii din Alba Iulia și în Oslo, la partenerul nostru norvegian, despre care o să vă spun puțin mai târziu câteva lucruri. Principalele activități ale proiectului țin în mare măsură de cercetarea și de expertizarea manuscriselor. Aceasta este prima activitate care a fost derulată încă din faza de elaborare a proiectului. Practic una dintre axele principale ale acestuia și care este foarte necesară pentru o bună documentare a manuscriselor.
Și a fost practic prima etapă prin care am și încercat să facem o selecție a celor 21 de manuscrise, pentru că doar atât ne permitea bugetul proiectului și timpul să realizăm. Să facem selecția aceasta a manuscriselor din cele 180 despre care vă povesteam puțin mai devreme și, bineînțeles, principalul criteriu de selecție a fost stadiul de deteriorare a manuscriselor. După aceea avem o foarte importantă activitate și extrem de interesantă pentru noi, în special pentru cei care lucrăm mai mult în domeniul biblioteconomiei și în domeniul cercetării. Este activitatea de restaurare a manuscriselor, de care este responsabil una dintre instituțiile partenere din acest proiect, Muzeul Național al Unirii din Alba Iulia, cu laboratorul său de restaurare. După aceea avem o altă activitate care se desfășoară în paralel și care ține de clasarea manuscriselor restaurate în Patrimoniul Cultural Național. Și, bineînțeles, în paralel cu toate acestea, avem câteva activități de instruire, respectiv de formare profesională în domeniile mai sus menționate, respectiv în domeniul expertizării cărților și manuscriselor vechi și rare, în domeniul clasării, dar nu numai atât, ci și în domeniul designului expozițional și în facilitarea activităților expoziționale pentru vizitatori. Cum vă spuneam, toate aceste activități se desfășoară în paralel și de aceea am avut, bineînțeles, nevoie de o echipă destul de mare pentru acest proiect, de angajați pentru acest proiect. Echipa este formată din 18 persoane, nu toate intră din primele luni ale proiectului, o parte vor intra doar pe finalul acestuia în proiect pe partea de design expozițional și activități de formare pentru expoziție, dar marea majoritate sunt deja angajați în cadrul proiectului nostru și muncesc pe domeniile lor de expertiză. Ce vă mai pot spune este faptul că acest proiect a fost inițiat ca un proiect de parteneriat, din care fac parte 3 instituții importante, aș putea spune. Academia Română, filiala Cluj-Napoca, prin Biblioteca Academiei Române, filiala Cluj-Napoca, este promotorul de proiect. Apoi îi avem pe reprezentanții de la Muzeul Național al Unirii din Alba Iulia și o instituție, o organizație non-guvernamentală din Norvegia, din Oslo, Bjerke Aker Learning Lab. Vă voi spune câteva cuvinte despre acest parteneriat. Promotorul de proiect este instituția în care se desfășoară marea majoritate a activităților de management și este responsabilă, bineînțeles, de activitățile de cercetare a manuscriselor, de clasarea acestora și de instruirea a câtorva din angajații bibliotecii în expertizare, respectiv în clasare și restaurarea cărților vechi. Partenerul nostru din Alba Iulia, Muzeul Național al Unirii, este instituția responsabilă, cum vă spuneam, de activitățile de restaurare și de instruirea 2 persoane, una angajată la biblioteca noastră și cealaltă angajată la muzeu, care vor fi formate în domeniul restaurării cărților vechi și sunt deja formate, nu numai că vor fi, dar până la sfârșit sperăm să aibă abilități destul de dezvoltate în acest domeniu. Și bineînțeles aș dori pe această cale să le mulțumesc colegilor din Alba Iulia pentru faptul că fac o treabă excelentă cu manuscrisele noastre, respectiv le restaurează extrem de bine și suntem foarte mulțumiți de ceea ce fac ei acolo. Cel de-al doilea partener, respectiv a 3-a instituție implicată în proiectul nostru, Bjerke Aker Learning Lab, este implicată în partea de final a proiectului nostru,
în activitățile de organizare a expoziției la Oslo, pentru că vă voi explica puțin mai târziu cum anume se va desfășura și această activitate. Poate un pic să ne grăbim, Codruța, ca să nu plictisim lumea cu detalii de genul ăsta, să trecem direct la esența. Atât voiam să mai spun că această asociație este implicată în proiectarea și conceperea versiunii itinerante a expoziției respective. Mai doresc să insist câteva momente asupra caracterului compozit al activității noastre expoziționale. Spre finalul proiectului dorim să organizăm aici la bibliotecă o expoziție care va avea, bineînțeles, exponatele în versiune fizică, în versiune multimedia și vom dubla toate acestea de un eseu foto-video care va cuprinde practic istoria manuscriselor și toate acestea vor fi însoțite de câteva activități conexe de prezentare a unor manuscrise care vor fi restaurate prin niște ateliere organizate aici. Cea de-a doua versiune a expoziției este cea itinerantă pe care o vom trimite la Oslo și care va prezenta practic versiunea multimedia a acestor manuscrise. Avem câteva rezultate notabile ale proiectului. Până în momentul de față au fost 5 manuscrise deja integral restaurate. Sunt 5 dosare de clasare pregătite pentru a fi trimise la Ministerul Culturii pentru clasare. Clasarea manuscriselor în Patrimoniul Național și sunt 3 persoane deja aflate în procesul de instruire, dintre care colegul nostru care e asistent în clasare și restaurare de carte veche a desfășurat deja o săptămână de practică în domeniul restaurării la Alba Iulia și am învățat destul de multe lucruri interesante acolo. Vă rugăm să urmăriți pagina noastră de Facebook, prin care afișăm cât de des putem informații legate de implementarea proiectului și eu vă mulțumesc pentru atenția dumneavoastră. Mulțumim, Codruța, pentru această prezentare și acum îl rog pe domnul profesor Baba Hagi să ne spună câteva lucruri despre aceste fragmente de codice. Sunt convins că acesta este momentul pe care îl așteptăm cu toții extrem de mult. Domnule profesor, nu exagerăm. Ba da, este un moment important pentru că cei care sunt pasionați de carte, de manuscrise, cred că sunt chiar interesați de ce înseamnă aceste fragmente de cânturi gregoriene, de exemplu, care erau folosite în liturghia catolică. Da, vă mulțumesc, domnule director, mulțumesc Codruței și vă mulțumesc dumneavoastră, doamnelor și domnilor, unii dragi prieteni, pot să vă spun dacă îndrăznesc, pentru că v-ați luat un pic de timp să urmăriți proiectul nostru. Ceea ce facem noi este, după cum a spus și Codruța, un proiect, până la urmă, de restituire a unei memorii culturale. Și e un proiect pe care ar trebui să-l facă, mă gândesc eu, prin menirea lor, toate instituțiile în această țară, în mod absolut continuu și nu excepțional. Permiteți-mi să vă explic foarte pe scurt despre ce e vorba în acest proiect. Iată, și am să fac și eu după aia un PowerPoint, ca orice profesor care nu se poate abține să fie mai mult didactic decât... Iată cum se prezintă foarte multe cărți în colecțiile multor biblioteci patrimoniale din România. Vedeți, această cărțulie este legată într-un fragment de manuscris, extrem de jertfelit, un fragment de manuscris medieval. Ce se întâmplă? În perioada Reformei, secolul al XVI-lea în Transilvania, dar și ulterior, în secolul al XVII-lea, al XVIII-lea, cărțile tipărite erau tipărite fără copertă, fără legătură. Și fiecare proprietar le lega cum voia el. Aristocrații vrește le legau așa, să zicem, cu coperți tari, din lemn, învelite în piele, luxoase și așa mai departe. Școlile care nu prea aveau bani le înveleau ce aveau la îndemână. Ce aveau la îndemână? Manuscrisele medievale din secolul XII, XIII, XIV, XV,
de pergament, pergamentul firește piele extrem de rezistentă, distrugeau acele manuscrise și își legau cărțile tipărite în secolul al XVI-XVII. Și acum am să trec o secundă la acest scurt PowerPoint ca să vă explic foarte pe scurt care a fost, de fapt, gândirea noastră. Totul a început făcând, alături de alți colegi de la Universitatea din Cluj, un census, adică un catalog, un inventar, catalog, al tuturor manuscriselor medievale în scriere latină, adică occidentale. Ele pot fi în italiană, în germană, în maghiară, în franceză, dar în grafie latină, deci nu în grafie chirilică, nici în grafie greacă, de pe teritoriul României. Nu avem foarte multe, avem 515. În Franța, cam orice bibliotecă mică, municipală, are acest număr. Deci ăsta e patrimoniul de manuscrise medievale în scriere latină din România. Și făcând lucrul acesta timp de foarte mulți ani, am descoperit, iată, vă dau un exemplu, chiar la Biblioteca Academiei din Cluj, alte manuscrise, și acum pot să vă și arăt, dacă doriți, am să revin la imagine. Iată, acesta este un manuscris al lui Timotei Cipariu, cumpărat de la un anticariat din Viena. Vedeți o legătură de 2 bani, de carton din secolul al XIX-lea. Dar dacă deschidem acest manuscris, vom descoperi un lucru surprinzător. Și lucrul acesta este foarte frecvent în ce privește manuscrisele. Iată, această filă conține un fragment ovidian pe pergament, iar aici avem un manuscris din secolul al XV-lea pe hârtie. La fel, ultima filă, poate vedeți, conține un manuscris medieval pe pergament. Deci nenumărate dintre aceste manuscrise aflate în bibliotecile noastre conțin alte manuscrise ascunse, adesea necatalogate, care nu reprezintă în sine obiect de patrimoniu. Adesea ele erau prost catalogate și în patrimoniul României ele practic nu existau. Sunt niște non-obiecte. Deci ele sunt acolo și uneori sunt mai valoroase decât manuscrisul în care se află. În cazul ăla e un manuscris din secolul al XI-lea, într-unul din secolul al XV-lea. Deci vă dați seama. Și atunci, cu colaborarea extrem de amabilă a domnului director Crișan, a prietenului meu Bogdan Crăciun, curatorul cărții vechi în Biblioteca Academiei Române, umblând prin colecții, am descoperit nenumărate astfel de cărți legate în fragmente de manuscris, după cum puteți vedea aici. În cele din urmă am identificat 179 de astfel de cărți și poate vor mai apărea câteva prin colecții, deși eu cred că am parcurs foarte atent colecțiile. Le-am grupat, le-am catalogat și am început acest proiect și îi mulțumesc Codruței că s-a înhămat la toată această corvoadă de a conduce administrativ un proiect în România. Eu, din fericire, mă ocup de partea științifică. Iată, punând manuscrisele unul lângă altul, uneori ne dăm seama că ele provin din același manuscris medieval care a fost maculat sau distrus. Și în cazul de față, aceste 3 manuscrise, numite Membra Disiecta sau acestea, spun o istorie extrem de interesantă. În cazul de față avem fragmente din gradualul Bisericii Sfântul Mihail. Gradualul conținea cântările care se cântau în timpul liturghiei, al slujbei, spre deosebire de Antiphonar, care conținea cântări din timpul oficiului, adică al rugăciunilor de peste zi. Iată, aceasta era cartea care stătea în biserica cea mai reprezentativă din Cluj, pe altar, o carte monumentală, imensă, și aici avem un noroc. Norocul este că această carte a supraviețuit mutilată, sigur, cu multe pagini rupte și distruse, după cum ați văzut, la Alba Iulia, unde a fost transferată de episcopul catolic al Clujului la începutul secolului 20. E manuscrisul 1.1 de la Biblioteca Batianeum din Alba Iulia. Și dacă ne uităm, vedem că el are o istorie extrem de interesantă pentru Clujul sfârșitului de Ev Mediu. Vedeți, această legătură are pe ea data 1528. Ce e acel 1528? Dacă intrați după ce se termină restaurarea în Biserica Sfântul Mihail din Cluj, nu veți vedea, dar vă spun eu, sub această ușă vedeți că sunt niște lambriuri de lemn. Asta se întâmplă când restauratorii nu înțeleg realitatea istorică. Lambriurile astea de lemn ascund, de fapt, la baza acestei porți renascentiste a sacristiei din Biserica Sfântului Mihail din Cluj, ascund un lucru extrem de important.
data la care această ușă a fost făcută, această poartă, și data este exact 1528. Tot atunci a fost făcută o ușă de metal pe care o vedeți în această poză din 1940, care nu mai există, azi au făcut o ușă chiș din lemn. Asta se întâmplă iară când nu înțelegi patrimoniu. Ușa asta din metal, părerea mea este că a fost făcută de același fierar care a făcut și legătura acestui manuscris. Deci părerea mea este că acest manuscris a fost comandat la începutul secolului al XVI-lea pentru Biserica Sfântul Mihail din Cluj. Iată alt manuscris celebru. Această bucată, deci așa arăta o carte legată în manuscris, mizerabilă, murdară, frecată de 100 de ori, băgată și scoasă din raft, murdărită de 500 de ani de expunere sau 400 de ani de expunere. Cartea asta era marele antifonar de la Catedrala din Oradea, comandat de episcopul Filipec, episcop al Oradei între 1476-1490, cancelar al lui Matia Corvinul. Deci iată un personaj important al Oradei, comandat la Praga. Fiecare inițială e decorată cu capete grotești sau mai puțin grotești, de pitici încruntați, unii cu niște negi siniștri sau de maimuțe, fiecare o splendoare de manuscris care, din fericire, și iată, comparând manuscrisul de la Cluj cu manuscrisul care a rămas, cu partea majoră din manuscris care a rămas la Dior, ne putem da imediat seama că ea vine din același manuscris. Priviți aceste râuri din Responsoria, priviți această foarte particulară punctoare a iurilor pe care o avem și aici și aici. Ăsta e manuscrisul nostru, ăsta murdar, și ăsta e cel restaurat de la Dior. Așa arăta manuscrisul care trona pe strana Catedralei din Oradea. Erau de fapt 4 volume, 2 de antifonat, 2 de gradual, mari de 60 de centimetri, late de 40, o splendoare de carte înluminată cu aur, decorată cu o imensă grijă, care probabil va fi costat cât 2 Mercedes-uri de astăzi sau ceva de genul ăsta, ca să aveți o noțiune. Sar peste pedanteriile de filolog, că nu are sens să vă plictisesc de dimineață, dar uneori în manuscrise găsim cărți extrem de vechi. Aceasta este o cronică a episcopului Otto din Freising, al Freisingului, lângă München, principala dioceza a Bavariei. Și aici vedem că acest manuscris a aparținut unui Laurentius Dalnachi și Bisericii Unitariene din Cluj. Unitarienii ei înșiși au avut acces la cărțile catolice, uneori devastând instituții catolice ale Clujului medieval. De pildă, Colegiul Iezuit a fost devastat de iezuiți de unitarieni în 1603. Dar cărți din secolul XII n-au supraviețuit în Transilvania, fiindcă, după cum știți, prin 1241-43 se plimbau pe aici nestăviliți tătarii și sportul lor predilect era să ardă și să distrugă tot. Violurile nu privesc istoria cărții, deci nu o să le menționez aici, așa că le lăsăm istoricilor. Când deschizi acest manuscris, și asta au făcut colegii de la Alba Iulia, splendidul atelier făcut acolo de domnul Știrban, când scoți acest manuscris, fragmentul de pergament din legătura cărții, iată, mutilat, sigur, îți dai seama că de fapt sunt 2 file tăiate, se întâmplă ceva extrem de interesant. Sub el am găsit și o filă de hârtie. N-aveai cum să o ghicești asta. Era o filă de hârtie. Și ce găsim pe fila asta de hârtie? Tădăm, Cronică transilvaneană, Arcem Devam Transilvanicam, 1609. Deci iată, asta ne spune că manuscrisul, că acea carte tipărită a fost legată în Transilvania după 1619, că altfel n-aveau cum să aibă în legătură o cronică care vorbește despre 1619. Sigur, putea fi 1650, nu știm exact când. Dar ce e esențial e că acel manuscris a fost legat în Transilvania. De ce? Fiindcă uneori cărțile puteau veni cu legături făcute acolo unde ele au fost și tipărite. La Basel, la Strasbourg, la Stuttgart, la Nuremberg sau la Veneția. Ori nu e cazul aici. Avem un manuscris care, sigur, cel puțin se găsea în secolul al XVII-lea în Transilvania. L-am mărit ca să vedeți clar cuvântul Transilvania aici jos. Deci, încet, încet, noi restituim o istorie a cărții transilvane in situ, dat fiind că Biblioteca Academiei Române din Cluj este depozitarea colecțiilor Clujului medieval. Biblioteca catolică, unitariană, reformată, dar și Biblioteca de la Blaj, a lui Timotei Cipariu și a altora, greco-catolică,
biblioteca de la Satul Mare și probabil biblioteca strânsă de iezuiți la Cluj, Mănăștur, Calvaria și probabil toate cărțile Clujului vechi, dominicane, franciscane și ale eparhiei, ale parohiei. Iată, splendoare de manuscris. Detașarea acestor fragmente în laboratorul de la Alba Iulia, de restaurare de carte veche, ne permite să facem acest lucru. Acum, după părerea mea, ar trebui ca fiecare instituție majoră din România să aibă un laborator capabil să facă ceea ce cel de la Alba Iulia. Și este o rușine pentru Clujul Universitar să nu avem între BCU, Biblioteca Academiei, Universitatea Babeș-Bolyai, aici la Cluj, un centru comparabil cu cel de la Alba Iulia și la fel trebuie să fie la Batianeum, la Bruckenthal și la București. La București există cât de cât și la Bruckenthal mai mult și mai puțin. Bun. Iată un fragment splendid de manuscris. Uitați-vă cum arăta hărtănit în legătura acestei cărți unitariene U74432. Când a fost deschis la Alba Iulia, s-a văzut dintr-o dată un lucru esențial. Cartea a fost și aceasta legată în Transilvania. Iată în legătură, în cartonul acelei cărți, limba maghiară, deci el este de proveniență locală, transilvană. Mai avem o indicație în acest sens. Bun, acum mi se mișcă încet PowerPoint-ul, fiindcă vin niște imagini foarte mari. Sper că nu s-a blocat. Da, s-a dus prea repede. O secundă. Aici sunt niște imagini excesiv de mari și se mișcă aiurea. Bun, ceea ce voiam să vă spun este că detașând acel fragment, am putut să descoperim, iată, am putut să descoperim pe spate, așa arată fragmentul după ce a fost detașat și restaurat la Alba Iulia. O splendoare de manuscris, iarăși de 60 de centimetri înălțime, cu această inițială decorată, letrină, înflorată, de foarte mare calitate artistică. Dar pe versoul acestei file, care nu era vizibil, firește, fiindcă era legat era lipit pe legătura de carton a cărții moderne, vedem crezul atanasian. Ori crezul atanasian nu era folosit în încheierea zilei oficiului dominical decât de curia romană și de franciscani. Să ai acest crez în acest loc în manuscris, spre deosebire de toate celelalte psaltiri de acest tip din Transilvania, cum e aceasta de la Sighișoara, mâncată de șobolani, foarte distrusă, sau aceasta de la de la Brașov, din Arhiva Honterus, sau aceasta de la Batianeum. Deci, spre deosebire de toate aceste psaltiri transilvane, psaltirea noastră de la Cluj are crezul atanasian la sfârșitul duminicii. Acest uz franciscan care apare în manuscrise care astăzi sunt la Vatican era uzul curiei pe care franciscanii îl luau. Și asta mie îmi indică că noi avem aici un manuscris franciscan. Deci părerea mea este că aici avem singura filă existentă din psaltirea ferială sau psaltirea de cor, psaltirea liturgică a conventului franciscan care se află la 200-300 de metri în spatele meu. Pentru cei care cunosc Clujul, este biserica gotică de pe fosta ulița Lupilor, strada Cogălnicianu de astăzi. Deci iată ceea ce ne spune acest proiect. Noi restituim în acest moment istoria Clujului medieval prin cărțile sale. Textele trebuie identificate, întreprinderea nu e simplă, dar iată aici avem un număr de capitol. M-am chinuit ceva cu fiecare dintre aceste manuscrise. Imperator Aburbe Regresus, scrie aici sus, Imperator abreviat Aburbe Regresus, țac. Dacă găsim ediții, Imperator Aburbe Regrediens, aici e o greșeală, o variantă scribală, ad Transalpina Revertitur, ad Transalpina Revertitur. Iată, avem textul lui Otto din Freising, mort în 1158, o cronică, copiată în câteva decenii după moartea lui, deci un manuscris important și pentru tradiția occidentală a acestui text. De altfel, foarte asemănător cu un manuscris foarte important de la München, tot din secolul al XII-lea. Textul ăsta nu exista în patrimoniul României, asta vreau să spun. În clipa de față, el va fi clasat de colegii din Biblioteca Academiei și va intra în patrimoniul României. România va avea un item patrimonial suplimentar, manuscris de secol XII. Nu avem prea multe în țară, vă asigur.
datare, localizare pe criterii paleografice, dar n-am să vă plictisesc cu ele. Următoarea etapă, firește, este digitizarea fragmentelor. Vedeți uneori cum erau folosite în legături și tăiate în mod sălbatic. Digitizarea se face tot la Alba Iulia, la standardele cele mai înalte existente și în Occident, iar după digitizarea trebuie întotdeauna făcută cu un color checker, cu această farbcarte, astfel încât să se poată aplica corecția de alb, folosind un reper de alb absolut, fiindcă, evident, tot timpul expunerea unui manuscris, lumina variază, aparatul variază și atunci noi așa restituim cât mai aproape de nuanța originală. Și lucrul ăsta se face, m-am ocupat și cu asta, cu post-procesarea. Lucrul cel mai important este că aceste fragmente nu rămân ascunse și nici nu sunt îngropate în provincialismul nostru, ci le scoatem la lumină în lumea întreagă. Grație unui parteneriat cu cel mai important sit de digitizare și publicare a descrierilor fragmentelor de manuscrise, Fragmentarium de la Universitatea Fribourg din Elveția. E numărul 1 din lume. Iată, au 1800 și cea de fragmente astăzi online, dintre ele 9, doamnelor și domnilor, sunt și ale noastre și voi veni o clipă și la acest site. Sau poate vin acum ca să nu vă plictisesc mai târziu. Iată cum arată fragmentele noastre din Cluj. Pe site-ul Fragmentarium, vedeți, îți crește inima de bucurie să vezi aici Cluj-Napoca, Biblioteca Academiei Române, lângă British Library, Bibliothèque Nationale de France, Sankt Gallen, Fulda și toate cele mai mari biblioteci din lume. Și dacă intrăm pe ele, iată manuscrisul despre care v-am spus, platforma lor e ceva la un nivel la care noi n-am fi ajuns ușor și n-are sens să inventezi roata sau apa caldă când ai posibilitatea. Ia uitați-vă cât pot să măresc și să studiez detalii ale acestui manuscris. O platformă impecabilă, iar dacă clichez aici, am descrierea manuscrisului, conținutul acestuia, proveniența manuscrisului, date despre volumul gazdă pe care a fost dezlipit și așa mai departe. Și așa putem și sper că la un moment dat, într-o anumită perspectivă, dacă vom mai obține și alte finanțări sau în vreun fel, toate cele 180 de manuscrise, dar vă anunț, mai sunt 200 Abatianeum, sunt sute în toată țara, poate mii. E un șantier imens care merită să fie deschis. Vedeți aceste fragmente și iată, ele pot fi mărite, pot fi studiate în mare detaliu și cine e interesat poate să urmărească descrierea lor foarte detaliată. Revin la prezentarea PowerPoint pentru finalul acesteia. Firește că etapa ulterioară a acestui studiu este conservarea acestor fragmente. Deci, de la nivelul acesta, în care ele sunt expuse umezelii, luminii, frecării, murdăriei, în fine, depozitării în picioare pe raft, noi am trecut la un nivel mult mai bun pentru conservarea lor. Atelierul de legătorie al Bibliotecii Academiei a făcut aceste mape excelente. Fiecare fragment a primit cota sa, acesta este fragment cod 12, deci ele devin noi itemuri în patrimoniul României, au propria cotă, propria descriere, sunt restaurate și tratate cu respect. Iată, în interiorul mapei, protejate de hârtie care nu este acidă și păstrate în mod adecvat pentru secolele care vin, așa cum a reușit acest manuscris să ajungă la noi din secolul al XII-lea, deci de acum 800 de ani, cred că merită să mai trăiască încă 800 de ani în cele mai bune condiții și cu asta ne ocupăm, asta ne animă aici. La rândul lor, cărțile din care aceste manuscrise sunt extrase merită să fie păstrate mai bine și iată, de acum ele au primit aceste minunate cutii
ce s-a jucat doamna de la legătorie, le-a pus și velur aici. Și vedeți, sunt cărți fragile, cu coperți ușor detașabile, cu legături fragilizate de sute de ani de utilizare și care astăzi sunt păstrate în cel mai bun mod. Deci, componenta de conservare este iarăși extrem de importantă în proiectul nostru. Și cu aceasta eu cred că am terminat să vă plictisesc pe dimineața asta și dacă doriți putem să primim întrebările dumneavoastră, dacă da. Mulțumesc mult, domnule profesor, pentru această prezentare. Cred că totuși până la urmă am avut eu dreptate. Prezentarea până la urmă a acestei activități este cea care dă și farmec și greutate întregii activități pe care cu atâta răbdare și cu atâta hărnicie Codruța a manageriat-o. Până la urmă, cred că este important toată această muncă, nu doar pentru a recupera o activitate care ar fi trebuit probabil să se desfășoare de multă vreme, dar ceea ce este important de reținut că toate aceste graduale și toate aceste fragmente de codice nu fac altceva decât să pună în legătură o istorie factuală cu una a mentalităților și astfel să putem să refacem o imagine de ansamblu cu privire la viața socială, viața ecleziastică și așa mai departe. Bun, eu mă opresc aici și vă rog pe dumneavoastră toți invitații să adresați colegilor mei întrebări pentru a vă putea răspunde pertinent. Eu ce aș mai putea să adaug este faptul că, așa cum spunea și cu domnul profesor Papahagi, vom trece la un proces de clasare a acestor fragmente. Ele vor fi propuse către Direcția de Patrimoniu pentru a fi incluse în tezaur. Trebuie să știți că există două posibilități, includerea în fond sau în tezaur. Considerăm că importanța acestor fragmente este una maximă și acesta este motivul pentru care propunerea de clasare este categoria tezaur. Există o procedură, chiar și un algoritm de calculare a punctajului prin care argumentăm aceste propuneri. Există criterii de clasare cu vechime, frecvență, stare de conservare, valoare istorică, valoare memorială, autenticitate, școala sau atelierul din care au provenit, calitatea formală și așa mai departe. Deci toate aceste aspecte au concurat la a construi niște dosare pe care le vom înainta Ministerului Culturii și Direcției de Patrimoniu. Așadar, stimați invitați, vă rugăm să adresați colegilor mei întrebări. Dacă e cazul, nu? Dacă e cazul, de bună seamă. Vrem să abuzăm de răbdarea dumneavoastră. Da, eu aș avea o întrebare. Sunt Angela Precup de la studioul TVR Târgu Mureș. Foarte interesante toate detaliile oferite. V-aș mai ruga încă unul să ne oferiți când a început acest proiect și când e planificat să se finalizeze. Voi răspunde eu la această întrebare. Proiectul a început în februarie, deci contractul a fost semnat la 1 februarie 2020. Am avut practic o lună și 23 de zile de activitate la început, după care am suspendat proiectul în perioada carantinei pe o perioadă de 2 luni și 9 zile exact. L-am reînceput în iunie și practic a fost prelungit cele 2 luni și câteva zile. El se va finaliza undeva în luna aprilie, la începutul lunii aprilie 2022. Deci e un proiect inițial plănuit pe 2 ani de zile, deci pe 24 de luni, doar că acea perioadă de 2 luni și 9 zile ne-a întârziat puțin în procesul acesta. Mă bucur că am reușit să reîncepem activitatea de restaurare. Practic, acela a fost motivul pentru care am oprit activitatea în perioada carantinei. În perioada respectivă, pentru că laboratorul funcționa așa
condiții destul de neprielnice, ca să spun așa. Oamenii lucrau în ture și nu puteam realiza în timp util indicatorii proiectului în așa fel încât să nu apară probleme pentru această planificare. Înțeleg că e primul astfel de proiect sau cel puțin de o astfel de anvergură. Da, e primul, din câte știu eu, la Academia Română, filiala Cluj cel puțin. Și primul în România, fără îndoială. Și primul în România, proiect care privește restaurarea și expunerea manuscriselor restaurate, manuscriselor vechi restaurate. Nu știu să fie alt proiect de acest gen. Manuscrise s-au mai restaurat la Alba Iulia, au restaurat de pildă toată colecția Bisericii Evanghelice din Cisnădie, Heltau, lângă Sibiu. Deci au mai fost proiecte de restaurare, dar un proiect de asemenea învergură care să privească doar fragmentele de manuscrise nu s-a mai derulat în România. Și eu cred că el e esențial, fiindcă, cum spuneam la început, noi avem doar 515 manuscrise medievale latine în toată țara, incluzând București, și multe sunt achiziții recente. 300 din ele le-a cumpărat Batianii de la arhiepiscopul Vienei Migații și din Slovacia, din Levocea. Deci ele nu sunt istoria noastră locală transilvană, fie ea Cluj, Alba Iulia sau Sibiu sau după caz. Istoria noastră transilvană locală medievală cel mai adesea se află așa, în forma asta, în legături de acest gen. Aceste manuscrise au fost mutilate și așa le putem recupera. Când le vom studia toate, vom avea o idee mult mai bună despre ce se întâmpla la sfârșitul Evului Mediu în Transilvania și lucrul ăsta e esențial. Dincolo de ceea ce spuneam, patrimoniul României se va îmbogăți cu mult mai multe itemuri, cu mult mai multe obiecte de patrimoniu medieval până la urmă. Mulțumesc. Acum aș vrea să mai fac o precizare. Poate că ați observat, eu am încercat să înregistrez cu telefonul anumite secvențe din ceea ce s-a spus aici și de către domnul profesor Papahagi și de către domnul rector Crișan. Nu știu tehnic în ce măsură le voi și putea folosi, dar vreau să vă cer permisiunea pentru a încerca. Dar oricum vă vom pune la dispoziție înregistrarea integrală a conferinței și credem că va fi de calitate acceptabilă. Sigur, acum noi vom putea să intrăm în detalii și realizând un interviu ulterior, poate ajungând chiar la laboratorul din Alba Iulia. Vom vedea, dar pentru acest moment al acestei conferințe de presă vă întreb. Da, sigur. Mulțumim. Sigur, mulțumim mult. Și eu. Bună ziua, Claudiu Pădurean de la Via Cluj TV. Aș avea o întrebare pentru domnul profesor Papahagi. Practic, aceste fragmente de codice arată un fenomen, trădează un fenomen care poate să fie descris drept efervescență culturală, dacă ne comparăm cu regiunile din jurul nostru? Sau ne aflăm la un nivel... Efervescență, adică vreți să spuneți momentul acela de sfârșit de mediu când aceste manuscrise au ajuns în legături? Da, e dublu, într-adevăr, e ambigu, cum spuneți, fiindcă, pe de o parte, e o distrugere fără precedent. Și nu a apăruse la noi încă în zona aceasta instinctul muzeografic care a apăruse deja în Renaștere în Occident, adică mari colecționari, colecții aristocratice, private, nu le prea păsa. Pe de altă parte, da, e și un debut al unei efervescențe în Clujul sfâșiat între reformă, catolicism, contrareformă, în tot acest secol al XVI-lea extrem de turbulent, în care apar totuși academii, Universitatea Iezuită, Colegiul Iezuit din Cluj, Colegiul Unitarian, calviniștii, toată această, da, e o efervescență. Totodată apariția tiparului permite acest influx imens de carte tipărită dinspre Occident, dinspre Basel, Veneția, în fine, fiecare cu ai lui.
protestanții din Olanda, Elveția, catolicii dinspre Italia, toate cărțile acelea trebuie legate. Și atunci ce au făcut? Au dezmembrat manuscrisele locale și le-au pus în legături. Deci asta încercăm noi să aflăm și e destul de complicat, nu știi tot timpul dacă manuscrisul ăla e local sau nu și sunt foarte multe criterii. Dar sigur, e un fenomen în sine interesant cultural, dincolo de zona restitutivă, restaurativă și descriptivă a întregului proiect. Da. Mulțumesc. Bun, dacă nu mai sunt întrebări, mulțumesc tuturor pentru participarea la această conferință de presă. Mulțumesc tuturor celor care s-au implicat și se implică în continuare în acest proiect de valorizare a bunurilor de patrimoniu și de tezaur ale Bibliotecii Academiei Române. Probabil una dintre cele mai valoroase instituții românești în ceea ce privește fondurile de manuscrise și de carte veche din România și vă așteptăm cu toții să vă implicați într-o formă sau alta. Cea de mediatizare a acestor evenimente și acestor bunuri de patrimoniu înseamnă enorm, nu doar pentru noi, ci pentru întreaga cultură transilvaneană și românească. Vă mulțumesc încă o dată și vă doresc o zi minunată. Mulțumesc. La revedere!